jumătate de milion pentru nașii mari. Stea să promit la joc. Hai să promit! Hai să promit să te văd și eu aici. Și dați copiii ăștia mai încolo să tragă camera pe nașul mare și talarea lor. Aurele! Sora de la nașul mare pentru somnul mic în jumătate de milion. Ia auzi. Dați copiii ăștia mai în spate ca să facem aici valoare. Să nu mă căpăm rămânul. Și somnul mare! Hai somnul mare! Ia auzi. S-au unit mâine zile și s-au crescut forțele solo. Atențiune, atențiune! 500! 1.500.000! 2.500.000! Pentru nașul mare de la din partea lui Sine! Pentru șeful nostru, pentru nașul mare de valoare! Solo, atențiune! Din partea lui dau 500 de socru mare pentru socru mic și pentru tinerii căsătoriți și toată lumea prezentă până la 1 milion și 500 pentru tata lui să dea să sănătate. S-au unit pligă zile și ne-au crescut forțele socru mic și socru mare să vede că dau mare. Solo! Atențiune, atențiune de la socru! De la socru mare o jumătate de milion. Socru mic, mă scuze. Pentru nașul mare, pentru miliardarul de la Bărnești! Da! Iau ce spune! Să vrei să te veselești! Da! Solo! De la cetatorii pentru cumnatului mai mare, nașul! O jumătate de milion să dea de sănătate, iauzi! Să vrei să te veselești! Hai la nașul la Bărnești! Să vrei să te veselești! Hai la nașul la Bărnești! Pentru nașul mare! Hai în sistemul! Stop! Privirea! Bine a venit și fratele Miraj! Stop! Merge! Și sistemul în nașul mare!
Będzie programul odnoszony. Życzę patrzę was, chwilę. Operator będzie. Widać do tej Polski i kontynuar. Ja uczę sobie. Co? Ale nie da. Teraz chwilę wiadomo, nasze małe dominamy, ci cudy, będą balają nasze małe! Teraz cine! Ja! Atențiune 500! Pentru Nilsson! Pentru la 1.500.000! Pentru Nilsson! Să vină somnul mare clar, lângă noi! Somnul mare! Până la 2 milioane din batalul Sile! Somnul mare! Să vină din care, să vină din care, Pentru Piteșteanu, familia lui să ne aveți o sănătate de la Sandu Vigelie și de la Romică din Amărăcoi și de la fratele Miraj. Ia uzi! Ia uzi! Voiul meu și mă simți de nada, cum am fi din lângă tine, să trăiască în șumară.
și pentru toată lumea să vă dea Dumnezeu sănătate. Sună! Melodia asta care bună și pentru fratele meu, viața mea pentru Albert! Să dea Dumnezeu sănătate. Cu mult respect de la Salu Vigile și Lorică din Apărătoare. Și pentru sine! Ia uite să vedem. Revașoară! Armonica aia. Da, sicilieni, io sono scattato, non si lo territorio, non so che come da, sicilieni, io sono scattato. Sau, o comandă să ne doartă și urmează fratele Miraj. Imediat după melodia asta. Și revenim cu forță. Pentru șeful nostru, pentru tezaurul milion! 2 milioane pentru tezaur! Pentru toată familia lui! Să dea Dumnezeu fericire și noroc! Avem acolo, domnul tezaur! Să aibă! Ia uzi! Spatele meu ușor puțin în vers și unul la văceară. Dar cine e puterea mea? Toată lumea valoarea mea! Ăla-i-astea ochii mei! Lumina ochilor mei! Frații mei-s puterea mea! Frații mei-s puterea mea! Unde merge și-o iubla, ăștia sunt valoarea mea! Țină, Doamne, zilele, să le fac toate noaptele. Tatăl meu este valoare, nu mai dă să luar și care. Atențiune! Tot pentru tezaurul milion să-i dea Dumnezeu fericire și noroc! Să-i dea Dumnezeu 100 de ani, 150 de ani de zicură! Oameni voi! Tezaur puterea mea, ca șunelițile mie, e valoarea pentru mine! Și eu țin rămân la tine. Tezaur puterea mea, unde merge și eu valoarea. Atențiune! Ăla e valoarea mea, tezaure. De la Liviu, pentru toată lumea prezentă, Levi, să știe, Pavel Mahtano. Livia puterea mea, unde merge și eu vloară, ăsta e femleța mea. Atențiune! 3 milioane pentru tezaur și pentru nașul mare! Să-i dea Dumnezeu fericire și noroc! Tot pentru tezaur și nașul mare! O de la mai brată! Încă 3 milioane pentru tezaur și pentru nășicul mare! Avem acolo nașilor! Să aibă noroc! Și pentru toată lumea, într-un cuvânt, să-i dea Dumnezeu fericire și noroc, toată stima și onoarea, să știe! Hai! Puțin-vă la mine unde să mă simt aici. Ala nici pentru nașul mare! Tezaure, tezaure! Știu că toți că mai valoare, dar o valoare că e mare. Nu mai vezi la mășini care... Atențiune! 50 de euro pentru unchiul lui tezaur! Să-i dea Dumnezeu fericire și putere și noroc în viața lui! Să aibă! Hai! Să vă simt bine de aici!
tezaură. Știu că toți că-i valoare, știu că toți că-i valoare. Ai caracter de boier, ai caracter de boier, și ești bun la sufletele. Sau pe la tezaură. Și mi-au grudă poții mei, și mi-au grudă copiii mei. Ăștia sunt valoarea mea, măi, unde merge și eu, măi. Ăștia sunt puterea mea. Nu mi-e frică, n-am răbdare. Am copie de valoare. Am nepoții lângă mine. Lumina ochilor mei, lumina ochilor mei. Ce sunt frații pentru mine? Să parte gură și vine. Frații mei se bază. Ăștia sunt valoarea mea. Arde inima mea. Vreau să beau o seară asta. Vreau să beau să mă simt bine. Să iau pe toți lângă mine. Să crească inima în mine. Hai, trupa! Atențiune! 2 milioane de la Tarzan. Pentru vorul său Olive și tezaură. Să-i dea Dumnezeu fericire și noroc. Faptă stima și onoare. Ia-uzi! Pentru domnul Olică și pentru domnul tezaură. Cu respect și cu onoare, să știe, avem Mahtalo, am aruncat cu tezaură. Mergem la scena să facem program pentru toată lumea, după care Vinaș mulțumește cu toată lumea, să știe. Să rămână din suflet, să vă dea Dumnezeu numai fericire și noroc în viață, să știe. Bine am găsit pe frații mei, să vă dea Dumnezeu fericire și noroc, să rămână la toată lumea de aici, să știe. Fondul fără tovă. Îmi cere milioane de scuze de la toată lumea, fără meu, fratele meu, Isis, my brother, fondul fără tovă, hai! Să repetă strofa care a cântat-o Miraj, să știe. Pentru verii lui de la suferință, pentru bana, poet, anchetă. Și pentru toată lumea trebuie să știe. Și șeful Grafian, acolo la hai. Pentru șeful nostru de Grafian, 500, 1 milion, 1.500.000, 2 milioane pentru Grafian, să vă Dumnezeu fericire și noroc. În continuare, 3 milioane pentru Vana. Și pentru toți frații, strofa asta frumoasă. Ia-uzi. Fă-mi ușor. Și Valgherie, tata lor. Să facem câțiva de zile. De-aia la tine înapoi. De când grafia nu e cu mine, Ana, cu zi toți verii,
Nu e, Doamne, grafia și eu plâng cu foc și amară. Ar frânge inima mea, ar frânge inima mea, că e, Doamne, la mele, Domnule judecător, dați-l afară, că mor. La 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 la. Arde, Doamne, inimioara mea și arde sufletul vină. Cine? Și Valea, viața lui, sufletul lui, să știe. Eu nu mai sunt supărat, azi mă simt un îmbolcat, că supărarea mea trece și nimeni nu mă depășește, și nimeni nu mă depășește. Supărare, supărare, nu sunt atent, mă dai jos din picioare, dar mă iubește Dumnezeu, prin câte rele mă tras eu, știe numai Dumnezeu. Încă vine să mări mele, pentru Gunău, pentru toată familia lui, să rămână lui, pentru toți frații lui, pentru cumnatul lui și frații lui, să dea Dumnezeu fericire și rău. Și toată lumea, ultima strofă de văcare cu lui la joc, să știe. Aia. 2 minute de văcare cu lui la joc, să simtă din toată lumea în forță. Ia Dumnezeu! Ia-o-ți! Să-l vină! Frații mei se bază-mă! Bravo, bravo! Unde merge și eu, ăștia sunt puterea mea. Bagă-mă unul simplu, fără viață. Și l-accept cu mare drag. Hai! Simplu și efectiv. Am ce spun? Cine este ochii mei? Ce nu fost mai? Ce eu nu pot să stau fără ei? Lumina ochilor mei. Supărare, supărare, ca nu mă dă jos în picioare. Ăla, Maris, ia halul ăla. Un milion special pentru tine, pentru Miraj. Să rămână din toată inima, să vă dea Dumnezeu la rog. Ia-o-ți. Cât e frate lângă frate, să dă lumea la mă parte. Cât de bună se curel, se că lumea ta ele. Și pentru împăratul, nască împăratul. Ia-uzi. Cât de frate lângă frate, să dă lumea la parte. Cât de bunul se curel, să lacă lumea ta el mai, să
Hey!
pentru cuvânt. A venit programul ăsta special, dragilor. După care vrea unchiul Ritu să pună în vinaș melodia astăzi. O respect mare pentru domnul Ritu, dar îl mahtala Israel. Jertfă măicuța mea, că ăștia sunt țigănii mei. Ei spune ce vreau, eu zic ce vreau și facem atmosfera numărul 1. Eu! Hodă-mă! Și ne-am dat la vocea mea, Oltenește! Aici aparține o anterie mai în față. Știe domnul Ritu ce vreau să spun eu.
Ajutorul nostru! Pentru Aladin, Aladin, Aladin! Da? Șeful marilor! Aladin! So! Asta e
certificat. Zici că e din certificat. Ce frumos e frigata. Aia e valorul tău. So
este trovătoare. Sa, tai de gata, tai de gata. Nu mai e posibil. Să moară familia mea de la m-am uzat că nu dau în bucă, nu place. Trăiască copiii, să duci. Vino să dai știi Red Bull. Știi ce zic? Revino simplu. Sa! Tai de lângă toată, tai de lângă toată, tai de lângă toată. Pentru Aladin, Aladin, Aladin! Se dea Dumnezeu la Aladin, Aladin! Sa! Aladine, Aladine, hei, hei, hei! Hai la mare, Aladine! Aladin! Așa merge! Și le urăm să ne Dumnezeu fericire și rău. Aladine, asta e înțeleptul. Aladine, asta e băiatul. Aladine, la Patarii, pentru la Tarzan, pentru șeful marilor, Aladin. Să știe, adă-te mă Aladin în față și regească să fie frumos, că e locală, să mai mici și dacă era mai liber, era mai ceva. Ce? Stop! Ce-am frămos în brigada